Salutare lume, eu sunt Master Gamer. Ce dracu a fost asta? Ok. El este de carismatic Robert. O să încerc să dau și eu cea mai ușoară. Stai bă că filma. Ok. Ia. O să vă arăt cea mai ușoară mișcare, care eu mereu reușesc din prima. Încă o dată. Ești praf mâncat, ești. Încă o dată. Trebuie să nu-ți dai în cap. Bine, alta. O să încerc să fac asta. Ce naiba e? Au, îmi dădui cu telefonul în cap. Bun. Sunt foarte bun. Mai încerc o dată. What? Au! Vai de capul meu. Da, ați înțeles ideea în sine. Și astăzi vreau să vă arăt asta. Ce? Și ce faci? Mă, copile, Da? ce faci? Se joacă pe tableta mea. Vreau să mă joc. Ce să mă joc? Nu mă joc nimic, gata. M-am decis ce să joc. Bă, nu mai scoate pârțul. E cenzurat, dar totuși. Pa!